Salut, sunt din Minecraft. Astăzi vreau să vă arăt cum să faceți o lume de Skybox. Este foarte simplu. Deci, primul rând trebuie să aveți Minecraft. Orice versiune, nu contează că. Dați play, new, adventures, dați play. Creativ rămâne așa, că mă trebuie să dați pe survival. Puneți o lume. Eu vreau să-i pun Sky Block Seed. Sky YouTube. Dați creating world. Vă dați într-un loc. Un loc foarte frumos. Cu soare, cu nimic pentru jur, doar un pic lungă și deasă. Și ce vă trebuie pentru a face o isolă de aceea pentru Skyblock? Vă trebuie dirt grass block, vă trebuie mai mult nisip, bedrock și cam atât pentru asta. De fapt, chiar trebuie să facem așa. Depinde cât de sus vedeți pe față. Eu vreau să fac aici. Fac lungă de... Așa. Așa. Cam atâta vreau să fac. Faceți două așa. Apoi puneți grass block. Puneți undeva în bedrock. Aici. Și aici și sand. Și cam așa arată insula, dar trebuie să spargeți asta. Dar tot trebuie să faceți așa, dacă vedeți jos și aveți armură bună, nu are cum, pentru că o să fie doar animale pe zi și o să aveți numai de leather. Nu. Luați aici scări. Nu, bă. Leather. Puneți aici.
Și am terminat așa cu insula de formă. Arată frumos. Și aici puneți un chest. Nu trebuie să-l chest normal. Puneți aici. Își pune ăla ca joacă ceva. Parcă pe aici era la Bone Meal. Îngrășământ în română, dacă aveți Minecraft în română, dar nu se poate. Luați orice slip. De asta vreau eu. Și a crescut un copăcel. Și în altă parte. Dacă vreți, puteți să puneți un pat aici, dar nu neapărat aici. Și mai departe. Cred că e... Vă trebuie aici cactus. Puneți așa pe lângă el. Puneți cactus. Da. Uitați că aici trebuie să lăsați un bloc. Că dacă nu cactusul cade. Și cam mai avem ceva de făcut. Am filmat, oprit. Aici puteți să vă puneți un pat, dacă nu vreți să vă duceți la vânat pe aici. Păi, după alte chestii, după mâncare, după chestii de-astea. Dar nu terminăm aici. Nu? Generatorul de cabel. Ați uitat de el? Spargem un pic chestul. Să punem asta. Deci așa. De facem așa. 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 Deci lava și aici. Să vedem. Nu știu cum se face, parcă aici apă și aici lava. Așa. Mai puteți așa. Și aveți lumea voastră de Skyblock. Și da, eu îmi pun un pat. Aici sunt paturile. Și un cer. Și pe care o să scriu eu.
Chestul lui Claudiu, nu fura. Nu pot pe creativ să deschidem chestul. Și cam asta este lumea. Ne vedem data viitoare la următoarele episod. Pa, pa!